Evelin. Mă iubești, mă iubești? Oh, așa tare mă iubești, mami? Da? Mă iubești? Mă iubești, mami? Da. Cum mă iubești fata pe mami? Cum mă iubești tu? Ei? Oh, așa? Evelin, n-ai un pup, mami? Evelin, n-ai un pup? Aoleu, dulceața mea! La uite, iubește-mă! Așa mă vezi? Mă duce mami pe atâta? Tricoul meu, mami. Ai și tu tricou? Da, mami, am dat pe apă jos, că fata lui mami cu pisul. Am făcut un pic de pisul și nu trebuie cu pisul la funduleț. Da. Cine ia pune mami? Mama? Că strigă ea pe mami? Mama. Cum? Mama. Mama. Grea, uite, e frumoasă. Evelin? Mama. Mama. Așa mă strigi tu? Așa mă iubești, mami? Așa mă iubești? Da, mami, acolo e fetiță, să vede fata. Da? Ia, fă pa. Ia fă cu mâna pa. Bravo, mami. Ia spune gata. Gata. Da. Nu, ham. Gata. Ia spune hop, șa, la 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 la. Hei, mami. Cântă fata? Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tot când nu te întrista. Hop, șa, la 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 la, Lili. Da. Da. Hai, mă iubești?